Oh, scuze. Deci, saltare și... Am angajat la poliție, da, știu. Sunt soat direct. Așa, deci saltare și bine în episodul în care lucrez la un kit stil brainrot pentru voi. Deci folosesc tutorialul lui Lucrez Studio. Da. Știu, să dureze mult videoul. Știu. Deci, să înceapă nebunia. Deci folosesc tutorialul lui Lucrez Studio și voi vă uitați la mine cum fac kit-ul pentru voi. A venit baby, a venit, yeah. Vreau să știu că mă știi, yeah. Am dat țara peste cap, yeah. Dau moda prin tot ce fac, yeah. Să vă intre bine în cap, ca el nimeni nu mai e, baby, abile cele, yeah. Vă poartă la toți ghinion, e 1 la 1 milion, e Zodia Scorpion, auzi de el în fiecare zi, e vorba de baby abi. Mă ascultă și copii, mă ascultă și adulți, hatere care te uiți acum până și tu mă asculți. Și hai să vă zic o chestie pe care nu știți mulți: cum să nu mă prefac incult într-o țară de inculți, yeah. Pentru mine să fac banii ca mersul pe bicicletă. Dacă ai follower pe Insta nu înseamnă că ești vedetă. Romeo fantastic, beat-ul e bombastic, toate târfele astea sunt făcute din plastic, yeah. Editor, pot să blurez toate, pot să cenzorez sau cum se zice cuvintele cuvintele neplăcute, adică înjurăturile. Mersi! Yeah, am dat țara peste cap, yeah. Dau moda prin tot ce fac, yeah. Să vă intre bine în cap, ca el nimeni nu mai e, baby, abi regele. Eu sus, tu jos, eu boss, tu boss, chetar, stai jos, n-ai haz, ești pro. Are BMW din 98, se crede interlop, poze face bot și stă doar pe TikTok. Una-i cunoscută că s-a dezvirginat, ei, alta-i cunoscută că a făcut video chat. Și când mă plictisesc mai cumpăr un Rolex, că am futut toată țara și m-am plictisit de sex, yeah. Am dat țara peste cap, yeah. Na. Editor, chiar să am nevoie de tine. Brr, Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia agitate, il suo naso lungo come un prosciutto, un po' babbuino, un po' cespugliotto. Si chiamava Patapim, oh che strano, e parlava italiano, ma con accento arcano. Un giorno trovò un cappello dorato. Perfetto, gridò, che bel risultato! Ma dentro c'era Slim, il ranocchio blu, che faceva brr brr, senza un perché in più. Patapim piangeva. Mio caro cappello, ora c'è Slim, che guaio, che duello! Saltava, rideva, si disperava, ma il ranocchio mai se ne andava. Con foglie sui gomiti e muschio sul mento, corse nel bosco spinto dal vento. Andò dal mago Tiramisù, chiedendo aiuto con un gran ciu-ciu. Il mago rispose mangiando un panino: per togliere Slim serve un palloncino. Così Patapim, con gran confusione, soffiò nel pallone con emozione. Slim volò con un grande boom, sparendo nel cielo come un bel fungo di fumo. Ora Patapim balla nel vento. Netting. Asta un pic. Pe ăsta, pe contul ăsta, Roblox. Încarcă-te.
Angrogar Mega Update. Edit Studio. Acum așteptăm și nu judecăm. Miau, miau. Brain cât e. Asta-ți un iec. Bun, am făcut ceva real quick. Au picioarele mele. Deci am picioarele mai mari decât tot corpul. E amuzant. Aoleu, deci am 3 Roblox Studio. Așteptăm și nu judecătăm. Așteptăm și nu judecutăm. Ei, mai intru încă o dată. Mă văd? Vreau așa, ce n-astea, stați. Da, am scuzat. Am apăsat din greșeală. Să opresc pauza sau ca să dau un pauză. Aoleu, ce-am stronutat, maică. Ăsta. Da, mai bine stilă brainrot. Dar na. Da, măcar să auziți și voi. Au, n-am dat mute. Acum se aude, nu? Make sure you grab everything that's needed, so lasers, platforms, walls, lights, lock base, wall lock, sign, spawner roof. Okay, then press Ctrl+G. Again, very important. Make sure you name this base, and then you're gonna put 1. And then obviously, if you want to make a second base, you would just select it, duplicate it, and then move it over. Again, keep in mind, right? Keep in mind, you're going to have to go into the platform and then ensure that the adornee is updated to the right collector. Just make sure it's updated to the right one and stuff. If you want to have more than one base, so I'm just gonna delete this base. Right. So this is our base. We are done, and then now you're gonna want to insert a string value into the base. So click the plus icon, string value. You're gonna want to name this owner. Right. Am făcut două. Lasă să fie una. Deci, base 1. String value. None. Haide, bă, l-a citat. Right. So this will keep track of whoever owns the base, right? So by default, you want to put none, right? So again, make sure you spell it exactly as is, and then just like that, we are done with the building, and now we can get into system coding. Okay, so head on over to replicated storage, click the plus icon, insert it. Îmi pare rău că să fie core event. Da, să vedeți, eu să și pun core event, pentru că știu. Îmi pare rău că să pună core event. The remote events, you're going to want to rename this remote events to core events. Then open up starter player, then... Nu știu acum. Deci, acum pune core script local. Core script local. Ia să vedeți.
core script local. Comparăm. Insert a local script into starter player scripts. Plus icon local script. Rename the script to core script. In parentheses, put local. Then you're going to want to delete print hello world. We're going to create two variables. First, create a variable for the core remote event. So core event is equal to game. Okay, local core event equals game. Replicate storage. Wait for child. Core event. Acum variable te rog. Replicate storage. Wait for child. Core event. Then create a variable for your local player. So local player. Astea sunt simple. Local player equals game player local player. Is equals to game.players.local player. Again, all we're doing is making it so that one, players will be auto assigned to a base, and two, make it so that they're able to lock their base for 60 seconds. So we'll say core event.onClient events connect function. Ia stai. Vreau să folosesc cu voi changer-ul. Na. De ce? Să rămân... Nu mă aud. De ce nu mă aud? Hai, lasă. Închid. Așa. Na. Ia. Core event.os client event connect function. Ia să sunt. Ei. Connect function. Function in parentheses put event type, comma arg1, which is short for arg. Event type equals log base. Enter. Then we will create a variable for the base. So this will be the specific base that's being locked. Simplu, local base equals R1. Very simple. Right. Then we will say if base.owner. If base.owner value equals none. Then make the none to be equals to the player name. That value is not equal to player.name. Nu asta. Deci dacă se face așa la voi când scriptați ceva, știți ce faceți? Deci pe tastă aici e insert. Deci unde e butonul unde ștergi, în spatele lui, adică la dreapta, e insert, apăsați pe el și se face înapoi. Am învățat asta de când aveam butonul de pauză de la OBS pe insert. Is not equal none. Enter, right? Not equal player name. So pretty much what this means is that if it's not equal to the player, this means for every other player. So this pretty much means whoever doesn't own the base, all those other players, what's next was going to happen? We're going to say base.wall lock. Remember, that's our invisible wall. Base
One look. That can collide. Can collide. We set to true, so that player Equals true. players cannot enter the base. And then after that if statement, you're then going to use a for I loop to make the lasers visible. So you're going to say for I comma v in pairs, right? Să știți că să știți că asta e partea 1, dar nu e tutorial, eu doar mă uit și când termin să fac un joc în copilot pentru voi să îl folosiți. De ce pot să-mi fac voce așa? Nu știau. De 16 minute? 16 minute. Bă, ce-am deschis? Așa. Right. Remember, base 1, this is our wall lock. Remember, that's our wall lock. Then you're going to say for this, you're going to say works, or not works, sorry. You're going to say base, the specific base. Then you're going to say dot lasers. Remember, that is our Base lasers. Our loop right here. And then you're gonna say get children. You want to get all the Get children. Get children. Get the children. Get the children. Get children. lasers. So get children. Then enter. Then you're gonna say v dot transparency is equal to 0.5. Deci empty base. Yes. Oh, nu. Dar l-a dus aici? Da. Nu. Again, that's just for show, because after that we're then going to make a timer and stuff, because as you guys know, what happens is when you lock your base, you have a 60-second timer, which lets you know, like, okay, this is how much time you have left until your base unlocks. So we're going to set that up. We're going to say for I is equal to, now here, very important, here is where you're going to put however much time you want. In the actual game, it's 60 seconds, so I'm going to put 60 here. Nu pun 120, adică 2 minute. Nu, hai că pun și eu 60. If you want to do something differently, make sure you pay attention to what I'm going to say. Here is where you put however much time, total time the player is going to have. Then comma 0, here's where it's going to end. So it's going to count down. So it's going to start here, then stop here. So it'll start at 60, go down and stop at 0. And then the third number is the change. So we're going to put -1 because we want it to go 60, 59, 58, right? Then enter, and then we're going to update the UI to reflect the timer. So we're going to say base dot lock base dot lock GUI. Lock base lock GUI. Unele chestii, adică baza am făcut-o, că nu filmam, pentru că nu mi-am marcat this idea for this video, yes. Știu că sunt amuzant. Buuu! Ce fac acum? Dot lock text labels. Lock text label. Text is not a plus equal none.
Ia, deci ce face? Dot text is equal to I dot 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 quotation marks space, and then you're just gonna put an S. So there's gonna be, you know, Da. Equals I dot you could also put seconds if you want. seconds. Yeah, you could just put seconds if you want. We'll just do it like that. Yeah, you do it like that, but it's up to y'all, right? Then we're gonna, of course, do task.wait 1 second, because Task wait 1 second. that's what will ensure that Eu fac videoul ăsta și o să fac joc la copyright pentru voi să nu folosiți tutorialul pentru că e prea mult de scriptat. at 60 seconds. Then after this is done, this following code will proceed. You can just copy and paste this for our loop. So just copy, go right here, paste, and then I get Fără el. you do what you set this to 1. Nu, da ceva. Fără el loop. Sunt doi. One. So we'll make the lasers transparent. One. So that you can't see them anymore, and then we will set the wall lock to no longer There's one lock, mechanical light, equal faces. That false. False. Yay! can't collide, so we'll say wall lock dot can't collide. We'll set this equal to false, and then we will update the text. So you can just copy this. So select it, Control. Stop this bit. We'll see Control V, and then you're just gonna set the text back to what it said before. So lock base. Equals lock base. Right, and then we're done with the local script. Then we can move on to our server script. Okay, so Core script server. Local. Copy. Paste. Mai trebuie să facem. Deci. Da, deci atât o să scriptez un videoul ăsta, e nu chiar. Să dureze foarte puțin, adică mai sunt câteva minute. La ce-am făcut? Gata. Gata. Yay. we're done with that. So head on over to server script service + icon server script. Then you're going to want to rename the script to core script and press
parentheses put server, then delete this, create one variable for the core events dot log. Fora cama pairs race gets children. If we find first child donor, local base equals base log base dot touch. Remember that's connect function hit. It's the part touch connect function in parentheses put hit. Then in between those parentheses press If enter, right, and then you will say if you, of course you want to make sure that the player who's trying to lock the base is the actual owner. So hit dot parent dot name. If hit parent name is equal to base dot owner dot value, because the value of owner will be set to whoever owns the base, their username. And then of course we need to check one more thing. We also need to say and base dot lock and base lock base dot is is locked dot value set to false and stuff. Obviously we don't want the base to, you don't want players to be able to sit there and spam the log base feature stuff, right? So enter, and then of course you're going to update it, so you're going to say base dot lock base dot base is locked dot value is set to true. Value equals true. You're then going to fire the remote event. You're going to say core event fire all clients. Core event fire all clients. Chill up, meu. Ciekawe ustawić. Ai, Fernando. Pensałem, że żadnego. I Dracula. Sasha. Clients. And then in quotation marks, you're going to say lock base, comma, send over the specific. Lock base, dash lock base, gamma base. Specific base. Then you're going to set a delayed function, so task dot delay. Task delay. 60 seconds. Okay, this is very important. So let's say you changed it and you didn't want 60 seconds and stuff. You would put whatever number you put here, you would put that right here. So right, then comma function close parentheses enter, and și dacă vă întrebați de ce când faceți un function, adică connect function, și așa, nu? Și ăsta se duce pe un end, o să vă zic imediat. Deci,
Îngrez un nou script ca să vă arăt. Îi dau connect function. Vedeți că rămâne unul aici, da? Dacă dau așa enter, se pune pe un end, pentru că dacă se șterge nu se mai argă functionul. Are sens. And then Actually, așa. once you're done, you can just duplicate this. So just select it, Chelsea. No. Wait, bro. No, bro. Bro, unde am pus pe unde la din greșeală? Bro. Asta, bro. Bro, ce-am făcut greșit? Să când 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Eu am 6, ia stai, bro. Da, fixez imediat. Să știți că am cel mai șmecher server de Discord. Vi-l pun acum pe ecran. Unde e? Deci, ăsta e cel mai șmecher server de Discord asupra capului meu. Da, cel mai mișto. Nu e virus, e serverul meu de Discord, ia să vedeți. Deci ăsta, da, dacă e expirat, îmi ziceți, nu știu cum, dar, deci ăsta, nu știu ce, intru acum pe Discord, da, caut serverul, unde e, stați, deci, Manico Plays YouTube. Invite, dau copy, dacă intru pe orice browser sus, o s-a schimbat, să-l schimb și eu aici, scuzați, îl schimb și eu aici, bun, și îl pun înapoi la locul lui, așa, bun. Control V, then set it to false. Acolo false. Bowless. Tot sărăinia. 1, 3, 2, 3. Acum o să bro, ce se întâmple? Deci n-am pus eu ceva șală. Deci am fost undeva din greșeală undeva. Da, lasă pentru partea a doua. Am urcat acest episod, sper că v-a plăcut și intrați pe serverul meu de acolo de sus. Știți voi acolo sus. Și pa, pa!